Dimineața la 5:30. După cum spuneam, ieri am plecat din New York și am ajuns la Ramona Sora Alinei, un cartier foarte cochet în Chester Springs. Și astăzi vom merge la... Este un loc foarte fain aici, în apropiere, la vreo 40 de kilometri, se numește Longwood Garden. Sper să țină vremea. Și numai extreme am tras, am rămas și fără voce. De la 40 de grade acum sunt undeva la 17 grade afară. Cartierul arată într-un mare fel. Iar aici se intră prin spatele caselor și toate casele au un garaj în spate și un driveway. Și oricum e un fel de circuit închis, chiar este cu sens unic acolo. Și de la o stradă mare, nu autostradă, o stradă mare, intră aici în cartier. Și nu intră decât ea care au treabă aici. Nu la modul că au barieră sau interzis, dar nu e zonă de tranzit. Și aseară am văzut pe aici că am făcut o tură imediat după ploaie. E porc și căprioară. Niște gâște. Chestia, mă rog. Deci sau tot felul de păsărele. Sunt gâștile acolo, dar sunt niște sunete care nu le-am auzit. Cred că așa fac broaștele în America. Chester Springs se află în comitatul Chester din statul Pennsylvania. Nu este un oraș de sine stătător, ci mai degrabă este o comunitate care se întinde pe mai multe districte, printre care West Pikeland și Upper Uchland. Este cunoscut pentru peisajele sale rurale, dealurile blânde și atmosfera liniștită cu multe ferme și zone rezidențiale. Cel mai mare oraș este orașul Philadelphia, care se află la aproximativ undeva la 55 de kilometri. Statul Pennsylvania a fost fondat în anul 1681 de William Penn, situat în regiunea nord-estică și atlantică mijlocie a țării, iar numele vine de la fondatorul Penn și latinescul Silva, care înseamnă pădure, de aici numele de Pennsylvania. Capitala statului este Harrisburg, iar cel mai mare oraș al său este Philadelphia. Statul are o istorie foarte bogată, aici au fost semnate Declarația de Independență și Constituția SUA și joacă un rol important în dezvoltarea economică și culturală a țării. Peisajele sale variază de la zone urbane moderne până la munți pitorești și păduri dense. Pennsylvania este cunoscută și pentru universitățile de prestigiu, industria manufacturieră, agricultura diversificată și bogată moștenire culturală. De asemenea, statul Pennsylvania găzduiește una dintre cele mai mari și mai cunoscute comunități Amish, în special în zonele rurale din Lancaster, pe care o vom vizita și noi. Pierre S. DuPont a fost un industriaș bogat american care a trăit între anii 1870 și 1954. El a fost președintele al General Motors, dar a avut și propria sa companie pe numele DuPont, care a devenit foarte cunoscută și importantă în timpul primului război mondial ca producător de muniție. Dar adevărata sa moștenire a început să ia naștere în anul 1906, când a cumpărat o proprietate pentru a salva o colecție de copaci istorici. De atunci a extins și a dezvoltat colecția, transformând-o într-unul dintre cele mai mari și mai spectaculoase display-uri horticole din lume. Așa a luat naștere Longwood Gardens. Longwood Gardens este una dintre cele mai mari și mai renumite grădini botanice din lume. Este situată în comitatul Chester, Pennsylvania. Elementele cheie ale acestui loc ar fi o serie de sere și grădini interioare, inclusiv conservatorul principal, care prezintă specii de plante din întreaga lume. O colecție vastă de grădini tematice, inclusiv grădini de apă, grădini de trandafiri și grădini de plante native. Grădinile sunt renumite pentru fântânile spectaculoase, inclusiv fântâna principală, care oferă jocuri de apă și lumină. Istoria Longwood Gardens datează de mai bine de 2 secole și a fost modelată de personaje unice care au transformat peisajul natural într-un loc de poveste.
Misiunea grădinilor este de a aduce bucurie și inspirație publicului prin frumusețea naturii, conservare și educație. De dimineața, astăzi mergem să vizităm o comunitate Amish de aici din zonă, de fapt cea mai mare comunitate din America. Shady Maple se numește. Este undeva la 60 km de aici. Istoria Amish în Pennsylvania începe cu sosirea lor în secolul al XVIII-lea, fugind de persecuția religioasă din Europa. Fondatorul mișcării Amish, Jacob Amman, s-a separat de comunitatea menonită în 1693, iar urmăritorii săi au căutat refugiu în Pennsylvania datorită promisiunii lui William Penn de libertate religioasă. Comunitatea din Lancaster County, unde se află cea mai veche și cea mai mare așezare Amish din SUA, are peste 31.000 de membri, iar populația s-a dublat în ultimii 20 de ani. Shady Maple este o afacere de familie renumită, situată în comunitatul Lancaster din Pennsylvania, în inima zonei Amish. A început ca o tabără la marginea drumului și s-a dezvoltat ca un complex mare, care include o piață și un bufet uriaș. Deci are două componente și una din ele este piața, Shady Maple Farm Market, și cealaltă este bufetul, Shady Maple Smorgasbord, cuvânt care provine din suedeză și înseamnă bucătărie sau bufet cu multe mâncăruri. Shady Maple Smorgasbord, unde am fost și noi, bineînțeles, și am încercat bunătățile, este cunoscut ca fiind unul dintre cele mai mari bufete all you can eat din Statele Unite. Oferă o varietate imensă de mâncăruri de casă proaspete, inclusiv preparate tradiționale Amish. După ce ne-am ridicat de la masă, am făcut o vizită și în piață. Piața arată cam cum ne-am dorit noi să arate piețele pe la noi. Sunt produsele lor autohtone. Cine a zis doamna asta? Doamna asta și flori negre de la față. Cam asta a fost vizita în comunitatea Amish. Ne revedem mâine, plecăm spre Philadelphia. Da, gata, am făcut și noi mozzarella. Asta e cea de-a doua statuia lui Rocky. Te proastă că este ora 10 și sunt 30 și ceva de grade triste. Anul trecut tot vă băteam la capul ăsta, doar că noi l-am cumpărat anul trecut cu mult înainte să plecăm în America. Acum este momentul adevărului să vedem că îl mai putem folosi și anul ăsta.